Frumoși mei pești, bine ați venit, dragii mei. Astăzi vom face o etalare, hai să spunem, specială, neprogramată, despre partea sentimentală. În urma unui vis pe care l-am avut seriile trecute, visând că fac o etalare de iubire, ei bine, m-am gândit sau am tras concluzia că probabil mai sunt anumite mesaje pe care unii dintre voi trebuie să le auziți de pe acest canal. Așadar, sunt aici să fac această etalare pe care o voi face exact așa cum am visat-o. Vom scoate o singură carte ca mesaj principal și apoi încă 3 cărți în plus care să ne arate ideea mesajului, să ne vedem la ce se referă. Va fi o etalare foarte scurtă și la obiect și nu neapărat valabilă doar pentru luna octombrie. Nu știu dacă voi continua să fac aceste etalări, dacă am timp le voi face, dacă nu, nu. Aștept, bineînțeles, și feedback-ul vostru și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești. Așa că începem să vedem peștii care au o relație. Începem cu voi, să vedem care este mesajul. Ceea ce vedeți în spatele meu, încercați să ignorați, pentru că nu am vrut să șterg tablița, pentru că pregătesc un material pentru cursul de astrologie și nu am vrut să-l șterg. Așa că ignorați, fiți atenți doar la ceea ce facem astăzi. Să vedem mesajul pentru peștii care au o relație. 10 de bâte. Relația voastră este una greoaie, este una care trebuie să scape de foarte multe lucruri. Atârnă foarte multe, nu știu de ce, poate amândoi sau, mă rog, în relație, ați acumulat sau s-au strâns foarte multe lucruri. Da? De ce nu știți că de ce nu că nu știți, de ce nu conștientizați că trebuie să vă descotorosiți de anumite rahaturi, cum se spune pe românește, în legătură cu rahaturi care îngreunează, care vă îngreunează relația. Pot fi pur și simplu, nu știu, uite, târâm după noi evenimentele care s-au întâmplat acum 500 de ani, domne, noi le tot luăm după noi și dacă nu le tot târâm și le luăm până în a 5-a viață în care ne vom încarna. Ce probleme există în relația voastră care aduc foarte mult stres și care de fapt nu vă folosesc la nimic altceva decât să vă îngreuneze relația? Hai să vedem în continuare. Relația este supusă stresului foarte mult și și este supusă unor încărcături care voit le acceptați în cărca acestei relații. Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. 9 de monede, cavalerul de bâte. Ok, au mai sărit 2 cărți, le luăm. Marea preoteasă și 2-ul de bâte. La capătul cărților, pași de monede. Acum, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre cărarea în spate, da? Căratul în spate, pardon. Căratul în spate a unui partener neasumat, aventurier sau infantil, am vrut să spun. La pachet cu mama lui îmi vine să zic. După caz, că nu poate să fie pentru toată lumea. Sau, dacă e vorba doar despre acest partener, poate fi vorba despre că vine la pachet cu sau accepți acest partener pentru că tu consideri că ești persoana înțeleaptă din această relație și ești persoana iertătoare și ești persoana care, într-un fel sau altul, te pedepsești pe tine
crezând că e mai bine să treci cu vederea, crezând că e mai bine să accepti, să-l accepti pe celălalt necondiționat, așa cum e el. Mă doare capul la voi. Problema cea mai mare este că atunci când cădem în această mrajă a spiritualității, pentru că aici avem un drum spiritual pentru unii dintre voi, sau, nu știu, un soi de compasiune și sfințenie. Poate unii dintre voi sunteți bisericoși, poate alții dintre voi sunteți foarte spirituali, dar acea spiritualitate care face rău, dragii mei, aia de cap în nori în care credem că trebuie să fim buni în extremă, care trebuie să, în acea spiritualitate care, indiferent de ce face celălalt, eu îl iert, acea spiritualitate nesănătoasă care e păcat să fii ambițios, e păcat să te gândești la tine, e păcat să fii tu cel care te pui pe primul loc. Adică e un soi de mare egoism aici, dacă eu, spiritualitatea pe care o practic îmi arată că eu nu sunt important în viața mea și că eu trebuie să îl accept pe ăsta, indiferent că e vagabond sau, mă rog, parașută, da, cum vrei tu, indiferent că, nu știu, mă înșală în camera cealaltă sau știu că atunci când pleacă de acasă, nu știu când se întoarce și eu tac aici supusă ca o sfântă, un sfânt, da, și accept toate măgările astea. Mie, acum tu pune-te așa în exteriorul vieții tale și întreabă-te, este asta o spiritualitate sănătoasă? Este asta o religie sănătoasă, dacă te ghidezi după acest spirit religios? Este asta pe bune ceea ce trebuie de fapt să facem cu toții în această viață? Gândește-te. Unde ești tu în povestea ta? Unde ești tu în viața ta de fapt? Această relație este foarte complicată din cauza faptului că tu ești umil și accepti toate măgările de la celălalt. Acum, vorbim despre parteneriate, adică despre relații. Se poate citi viceversa. Celălalt este extrem de stresat că s-a săturat de tine decât umbli și el te iartă și așa mai departe. Ideea este ce faceți cu relația, dragii mei. Relația e apăsătoare și atmosfera e una stresantă, foarte stresantă. Ce faceți cu acest aspect? Ce faceți cu această relație? Indiciul este, Doamne, mergem frumos, pentru că am și eu un orgoliu, sau avem și noi un orgoliu, fiecare dintre noi avem orgoliul nostru, și mergem să căutăm sfaturi, da? Care să ne ajute să vedem și o altă cale de comportament în această relație. Să vedem și cum arată o relație fericită. Nu doar o relație plină de gropi și de găuri și de evenimente pe care le tot acceptăm în ea. Aș spune că energia este te presează într-un fel sau altul, da? Pentru că aici e presiune foarte mare pe relație, să se vadă că relația trebuie reluată sau pusă o nouă sămânță în această relație. O sămânță sau o viziune de realitate sau de realism în relație, să se vadă odată pentru totdeauna că e greu, Domne, n-ai cum să o mai ții așa, trebuie finalizat ceva. Trebuie să ne descotorosim de ceva. De ce trebuie să ne descotorosim? Fiecare dintre voi cu ce știți că vă apasă atât de tare relația. Dacă trebuie să te descotorosești de parteneri,
partener, fă-o dacă ai de-a face cu un jucător, insist, și în etalarea lunii octombrie am văzut aspecte și nu numai, da? Și în alte etalări. Dacă trebuie să mă descotorosesc de biserica din capul meu care îmi zice că trebuie să stau aici chiar dacă e cum e partenerul, m-am însurat, m-am măritat, asta este, n-am de ales, te înșeli, ai de ales, da? Dacă trebuie să mă descotorosesc de spiritualitatea asta periculoasă, pentru că pentru mine e periculoasă, rău de tot acest gen de spiritualitate, dacă trebuie să mă descotorosesc de impresia că fără partenerul ăsta nu valorez absolut nimic sau nu sunt în stare să fac nimic fără această persoană, mă descotorosesc. Îmi pun ambiția, domne. Îmi pun ambiția să scap de ceea ce eu știu că mă cocoșează în această relație. Inclusiv, insist, de partener. Da. Trecem la cei singuri. Ops, ia uite ce s-a întors pentru voi. Cartea magică. 2 de cupe. Doiul de cupe, nu vreau să cad, așa cum știți, mie îmi place spiritualitatea cu picioarele pe pământ, nu vreau să cad în suflete, pereche, gemene, flăcări și alte minuni. Nu. Doiul de cupe arată iubire reciprocă. Doiul de cupe arată egalitatea dintre cei doi, reciprocitatea, respectul, empatia, iubirea și deschiderea sufletească. Suntem amândoi pe aceeași undă, amândoi vrem același lucru și acționăm în consecință. Această imagine a acestei cărți arată pentru cei singuri că este posibil ca unii dintre voi într-adevăr să găsiți o persoană în această perioadă sau deja să existe acea persoană în viața voastră și această conexiune cu această persoană să se întărească începând cu această perioadă, când voi veți vedea acest material. 6 de cupe. Ok. 7 de monede. Și mai avem 2 cărți. Rege de monede și cavaler de monede. La capătul cărților îndrăgostiții, dragii mei, aș spune că voi sunteți într-o relație, nu știu dacă neapărat la distanță. Ideea este că între tine și această persoană există un trecut. Există un mare trecut. Nu știu dacă în trecut ați fost doar prieteni, poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate să existe varianta să fi fost mai mult decât prieteni. Așteptările între voi doi au fost foarte mari, ca și cum așteptați să se solidifice relația, așteptați să ajungeți la culminare, cum ar veni, da, să vă căsătoriți, să construiți, se simțea ca și cum, da, domne, amândoi știam că eram suflete pereche, însă, anumite lucruri s-au întâmplat și n-a fost să fie. Pentru că din atât de multă dorință de a fi împreună, în trecut mă refer, nu acum, da? Din atât de multă dorință nu s-a mișcat sau nu s-a ajuns cel puțin acolo. Ori unul dintre voi a avut de ales și a ales altceva, ori într-un fel sau altul așa a fost să fie pentru că nu era momentul potrivit ca voi să fiți împreună atunci. Ce se întâmplă în momentul de față? Această persoană revine în viața ta. Poate fi pur și simplu o întâlnire neașteptată. Dați nas în nas cumva într-un fel sau altul, nu știu, ori pentru că mergeți în același loc în care mergeați în trecut și în această perioadă, în perioada în care voi vedeți acest material, nu știu, aveați programat, nu știu, să mergeți în, nu știu, hai să zicem la Paris, habar n-am, zic și o tâmpenie. Ei bine, amândoi fiind încă conectați și pe aceeași undă, amândoi
mergeți în aceeași perioadă, în același loc unde mergeați cândva împreună. Dând nas în nas, nu știu dacă neapărat e ca un șoc, ci e ca o tresărire în care fiecare dintre voi va evalua probabil: oare putem să mai fim împreună? Oare putem să mai, dacă facem eforturi și investim, vom putea oare să ajungem să fim împreună cum ne-am dorit dintotdeauna? Nu cred că am un... Bine, nu, răspunsul nu e la mine, da? Răspunsul este la impactul emoțional pe care îl veți avea când veți vedea această persoană. Vorbim despre o alegere. Ori, hai că dacă tu ești singur, că aici vorbim despre cei singuri, da? Tu ești singur și disponibil din punct de vedere emoțional, însă cealaltă persoană e posibil să nu fie singură. E posibil să aibă un compromis într-o altă relație, că este căsătorită, că are copii, habar n-am, poate să fie, da. Îți va cere să-l aștepți, să o aștepți. Dacă tu ești dispusă în numele iubirii, tu ca persoană ești dispusă în numele iubirii să aștepți această persoană, poți să o aștepți. Singurul avertisment pe care l-am este să te întrebi dacă nu cumva același lucru ai făcut și în trecut și până la urmă nu s-a împlinit acest lucru, să fiți împreună. Doar tu poți să evaluezi, doar tu poți să iei decizia, da? Tu ești singura persoană care știe ce simte față de această persoană, tu ești singura persoană care știe ce își dorește de la această persoană sau de la relația cu această persoană. Nu pot să spun că e bine sau mai puțin bine să accepti prezența acestei persoane în viața ta. Singurul lucru pe care îl pot spune este că doar tu ascultă-te. Ascultă-te, însă în același timp evaluează dacă persoana asta este într-adevăr pe aceeași undă cu tine. Evaluează. Nu o lua doar ca pe e sufletul meu pereche. Vezi dacă și cealaltă persoană este cu adevărat, are aceeași părere, dar și demonstrează, nu doar îți spune da, suntem suflete pereche. Așa că, dragă pește, draga mea pește, atenție, ascultați-vă. Dacă nu ați avut o relație în trecut cu această persoană, o altă variantă pentru alții dintre voi poate să fie vorba despre cineva din trecutul vostru pe care voi îl cunoașteți, însă, da, poate fi cineva de la locul de muncă, poate fi un prieten din gașca din adolescență, poate fi oricine pe care tu l-ai cunoscut cândva și poate n-ați avut nicio legătură sentimentală, însă acum vă întâlniți și dintr-o dată, wow, vă vedeți așa unul pe celălalt ca și cum ați fi. De ce nu am văzut cât de potriviți eram, da? Sau de ce n-am văzut această potrivire acum 15 ani, de exemplu? Ideea este că nu ai de ce să mai... Nu aveți de ce să vă mai întrebați de ce n-am văzut asta acum 15 ani, ci pur și simplu acceptați ideea că dacă acum v-ați regăsit, înseamnă că a trebuit să vă regăsiți. Motivul, există un motiv anume, nimic nu e întâmplător în această viață. Și dați-i drumul, dragii mei, încet, încet, către a vă redescoperi cu adevărat cum sunteți la vârsta adultă. Poate fi o muncă înceată, încercați să nu vreți să vă doriți să alergați. Dați-vă voie să respectați pașii construcției sănătoase în relație. Și ce să zic,
Atâta timp cât există conexiune, îmi vine să spun ceea ce e scris să se întâmple, se va întâmpla. Când două suflete se recunosc, nu au nevoie de explicații. Nu au nevoie să înțeleagă de ce a trebuit să ne întâlnim, de ce a trebuit să ne, nu știu, să avem o relație, de ce nu a fost acum 15 ani și acum. Nu e nevoie de o explicație. Pur și simplu acceptați-vă și acceptați această relație. Foarte tare la voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, aștept să-mi povestiți, ne vedem în următorul material. Ciao!